din nou. Sunt cam bolnav și de ori așa. Deci, haideți să ne jucăm Grindon, dacă nu mă spuneți. Ok, deci, haideți să facem 1.000.000 de comentarii. Pentru că am zis că comentariile sunt cele mai importante pentru mine. Cine intră pe mine sau eu am intrat pe el. Ce mare a crescut. Eu m-am jucat, dacă nu știți. Dar cum arată? Iar nu mai trebuie niciun bun. Back on and hai punem aici sus. O să fie, oi, Tobi cu noi. Așa. Trebuie să-mi pun telefonul la încărcat. O să revin peste vreo 2 minute. Nu știu dacă mai pot să filmez cam 5%. Hai să mergem la seara. Nu la ce este la Seeds. Nimic. Are you kidding me? Trebuie că cel mai slow. Nu? Este de slow, ia? This is... I picked up my brother. High school today. Ok, a fac cam pe pardon. Buzele mari. Nu știu de ce toate fetele care au gura chiar așa, gura așa, gura asta, ele cred că au aura, dar nu.